La un moment dat, în viața lui Ieremia are de făcut cea mai importantă decizie. O decizie care îl va costa bunăstarea lui și ani din viața lui până la urmă. Uh, și această decizie se găsește în Ieremia 40. Este ceea ce se întâmplă după căderea Ierusalimului și spune așa, începând chiar de la 1. Cuvântul spus lui Ieremia din partea Domnului după ce Nebuzardan, căpetenia gărzilor, l-a eliberat din Rama. El îl găsise pe Ieremia legat în lanțuri în mijlocul tuturor exilaților din Ierusalim și Iuda care erau duși în captivitate în Babilon. Atunci căpetenia gărzilor l-a luat pe Ieremia și a spus: Domnul Dumnezeul tău a vestit aceste nenorociri împotriva acestui loc. Acum Domnul a împlinit și a făcut cum a spus. Toate aceste lucruri vi s-au întâmplat pentru că ați păcătuit împotriva Domnului și nu l-ați ascultat. Acum iată, te eliberezi din lanțurile pe care le-ai la mâini. Vino cu mine în Babilon dacă vrei, iar eu voi avea grijă de tine. Dar dacă nu vrei să vii, nu veni. Iată, toată țara este înaintea ta. Du-te oriunde consideri că este bine și îți place. Fiindcă Ieremia întârzia să răspundă, căpetenia gărzilor a adăugat: Întoarce-te la Gedalia, fiul lui Ahicam, fiul lui Șafan, pe care împăratul Babilonului l-a desemnat conducător peste cetățile lui Iuda, și locuiește cu el în mijlocul poporului sau du-te oriunde îți va place. Apoi căpetenia gărzilor i-a dat provizii și un dar. Apoi l-a lăsat să plece. Ieremia s-a dus la Gedalia, fiul lui Ahicam, la Mitzpa, și a locuit cu el în mijlocul poporului care rămăsese în țară. Ieremia aici știa foarte bine și el însuși a spus de atâtea ori că cei care vor să scape trebuie să meargă la împărat, să se predea împăratului Nebucarnețar, dacă vor să scape cu viață. Și el este pus în acea situație acum, este pus să aleagă între a merge în Babilon și a rămâne acolo. Acum el știa foarte bine, nu cred că mai era nimic de întrebat aici, pentru că el știa foarte bine decizia lui Dumnezeu. Iar decizia lui Dumnezeu era pedepsirea poporului pentru că a rupt legământul cu el, s-au închinat idolilor, au comis crime, au omorât oameni nevinovați, nu au păstrat sabatele în țară, au încălcat de fapt toate poruncile pe care le primiseră și au încălcat toate prevederile legământului, dacă vrei. Și în aceste condiții el știa foarte bine ceea ce trebuia să facă. Nu mai era nimic de întrebat acolo. Dar mai mult de atât, el nici măcar nu întreabă pe Dumnezeu. Ieremia nici măcar în momentul ăla nu îl întreabă: Doamne, eu ce să fac? Ieremia cumva cred că s-a încrezut în, nu știu, bunătatea oamenilor sau poate faptul că poporul încă se mai poate pocăi, cei care au rămas încă se mai pot pocăi și că poate fi bine, că va merge totuși bine și pentru țară. El greșește aici și greșește într-un mod foarte grav, pentru că o parte din cei care rămăsese din conducători îl asasinează apoi pe Gedalia și ia tot poporul și pleacă în Egipt. Și din câte se pare și din câte istoria spune, Ieremia este omorât acolo. Ieremia are această opțiune și spune: acum iată te eliberezi din lanțurile tale, vino cu mine în Babilon dacă vrei, iar eu voi avea grijă de tine. Și asta îi spune Nebuzardan, căpetenia gărzilor, unul din cei mai mari demnitari. Spune: vino cu mine și eu îți voi purta de grijă. Și cu toate astea, Ieremia alege să facă altceva. Pentru noi este greu de înțeles această decizie a lui Ieremia. Da, plecai din țara ta, da, dar pe de altă parte știi că ăsta e drumul. Însuși și el o spune de foarte multe ori: prada de război a voastră, celor care vă preda, va fi viața voastră. Nu mai era nimic în urmă. Și ăsta este poate un avertisment pentru noi. Când uneori lucrurile sunt evidente, când Dumnezeu a vorbit deja, a spus ce avea de spus și nu mai e nimic de spus acolo, nu are rost să ne mai gândim a doua oară când avem de făcut o decizie. Nu are rost să ne mai gândim: da, dacă totuși știi, da, dacă o să fie, da, dacă...
nu știu, îmi vine un exemplu în minte, te rogi pentru cineva, nu știu, îți place de o persoană și te rogi pentru ea, da? Și spui, Doamne, pentru mine să fie soția mea, soțul meu. Și Dumnezeu zice o dată nu. Și tu intri într-o relație sau ești, să zic, într-o relație de prietenie cu acea persoană și Dumnezeu zice nu. Și tu apoi zici, da, dacă, și vezi anumite lucruri la el și zici, da, dacă totuși, lasă că poate se pocăiește, lasă că poate o să fie bine, lasă că poate... Și intri în relație într-o căsătorie unde Dumnezeu ți-a zis la început foarte bine, nu. Sau orice altceva, vrei să mă angajezi acolo și sunt anumite semne, vrei să plec afară, să muncesc, vrei să... Și Dumnezeu îți dă anumite semne. Și vorbesc aici și de lucruri majore și lucruri care te-ar putea costa, poate sunt lucruri mai mici care nu te costă ta. Dar sunt unele lucruri foarte majore care te vor costa sau te pot costa enorm de mult în viața ta. Pe Ieremia l-a costat până la urmă viața lui. Ieremia avea să moară, bineînțeles, dar e vorba de cum avea să moară, la ce vârstă și ce condiții. Ar fi putut să moară fiind foarte bine în Babilon, împreună cu nu chiar căpetenia, dar mă rog, acolo ar fi purtat de grijă și ar fi avut tot ce avea nevoie acolo. Probabil. Nu știu ce să zic, dar unora oricum le-a mers bine pentru că nici măcar nu s-au mai întors de acolo. Unii din ei au prosperat atât de bine în Babilon încât și-au făcut afaceri și nici măcar nu s-au mai întors înapoi și trăgea de ei, dacă o să te uiți în Neemia și o să vezi că trăgea de ei să-i aducă înapoi în țară, efectiv. Va trebui să îi silească să se întoarcă înapoi în Ierusalim, la Ierusalim și în Israel. Deci nu poți să zici că ar fi mers atât de bine. Și de-aia vreau să zic ție. Când lucrurile sunt evidente, când Dumnezeu ți-a vorbit deja, nu mai întreba a doua oară, nu-i nimic de întrebat acolo, nu te mai gândi a doua oară, nu-i nimic de gândit acolo. Când se pune opțiunea în față și când ai primit foarte clar de la Dumnezeu ce ai de făcut, când Dumnezeu ți-a vorbit, când, de exemplu, există că nu te poți înjuga la un jug nepotrivit cu o persoană necredincioasă, lucrurile acolo sunt foarte clare, nu e nimic de întrebat acolo la Dumnezeu, nu e nimic de gândit a doua oară acolo. Lucrurile este extrem de clare, nici măcar nu trebuie să te gândești acolo dacă lucrurile sunt într-un fel sau altul. Adică pur și simplu Dumnezeu a clarificat deja lucrurile astea. Și în momente de genul ăsta, cu decizii de genul acesta, nici măcar nu mai trebuie să te gândești. Te încurajezi la lucrurile astea. Sunt decizii majore care te pot costa. Dacă există o perspectivă destul de clară, dacă Dumnezeu ți-a vorbit destul de clar asupra unui lucru, nu mai te gândi a doua oară. Pe el a lăsat pur, când a văzut că se gândește, l-a trimis bine, du-te. Până la urmă, dacă l-a văzut că se gândește. Uneori nici măcar să te gândești nu e bine. Uneori e pur și simplu să ai încredere în Dumnezeu, să crezi că vrea ce e mai bine pentru tine și că a luat cele mai bune decizii pentru tine și când Dumnezeu a zis nu sau Dumnezeu ți-a dat o direcție, pur și simplu să urmezi pe aia. Nu e nimic de întrebat acolo, nu e nimic de gândit acolo. Și te încurajezi la asta, să ai încredere în Dumnezeu și pur și simplu să faci ce de făcut, fără să te gândești, fără să, nu știu, să mai crezi că poate fi mai bine așa, că poate lasă că se schimbă, lasă că se îndreaptă situația, că acolo e nu știu cum și aici e nu știu ce. Pur și simplu să ai încredere în Dumnezeu, să-L urmezi pe El. Până la urmă, aceasta ar fi viața normală de credință, dar uneori suntem sus și alteori suntem jos. Uneori pur și simplu îl iubim pe Dumnezeu atât de mult și îl urmăm din dragoste și prin faptul că înțelegem cât de mult a făcut și cât de mult face pentru noi. Alteori suntem jos și avem pur și simplu nevoie să gândim rațional, să-L alegem pe Dumnezeu sau pur și simplu Dumnezeu, nu știu, ne lasă să vadă ce alegem și uneori ar trebui să alegem pe Dumnezeu rațional. Dumnezeu este Cel care are întotdeauna dreptate, Dumnezeu este Cel care știe cel mai bine, Dumnezeu este Cel care vrea binele suprem al nostru, nici măcar noi nu ne putem vrea binele mai mult decât îl vrea Dumnezeu și Dumnezeu va lua cea mai bună decizie pentru noi și va trebui să ne încredem în lucrul ăsta și va trebui pur și simplu să mergem pe ceea ce Dumnezeu ne-a vorbit până acolo. Mersi că ai privit acest videoclip până la capăt. Sper că este o încurajare pentru tine, pentru viața ta de credință, pentru umplarea ta cu Dumnezeu. Dacă ți-a plăcut, salvează-l. Urmărește în continuare acest canal, vorbește altora despre aceste lucruri. Ne vedem la următorul video.